Hei, salutare lumea și bine v-am găsit la un nou video în Minecraft. Astăzi vă voi arăta cum vă puteți face o casă pe survival. Haideți să începem. Eu am strâns lemne dinainte pentru că dacă stăteam, filmam o oră întreagă, dar am vrut să nu stau prea mult. Haideți să începem. Trebuie să facem și niște bețe. Așa, haideți să facem din nou din acestea. Trebuie să fac un crafting table. Voi face toate din acestea. Gata. Mi-a ajuns. Haideți să începem să facem casa. Ajunge atât. Haideți să începem. Trebuie să spargem asta, că trebuie să lăsăm loc pe unde să mergem. Să facem video. După ce nu o să putem ține sus. Uitați cum am căzut eu acum. Și acum vom începe altul. Eu mi-am strâns lemne dinainte pentru că știam că după aia o să... O să stau iar mult timp. Iar vedeți aici. Am căzut jos. Dar voi face acoperișul pe aici. Acum eu vă voi arăta doar cum se face casa. În episodul următor vă voi arăta cum puteți decora casa. Dar acum vă voi arăta doar atât cum se face casa. Și voi pune pe pat, așa. Punem crafting table acolo. Avem nevoie și de niște lucruri. Trebuie să ne simte acoperiș.
începe. Trebuie să se pune invers. Nu se pune. Dar haideți să vă arătăm ceva ce puteți face aici. Da, o să fac eu. Mai am un pic de spart acestea. Stați un pic să facem ușă. Ia uitați acolo, doi cai. Nu, cad jos, cad, nu e bine. Haideți să intrăm în ăsta. O să fac niște torțiuni, o ușă. Mi s-a făcut 3, dar nu. Nu contează. Voi pune. Acestea au fost ușile. Mai avem nevoie și niște chest. Pune și acest chest aici. Patul aici. Stați un pic să văd că trebuie să fac și niște lumină. Dar am nevoie de col și nu am. Așa că nu voi face acum lumină și voi face în episodul care vine. Cam atât pentru astăzi. Din episodul acesta, nu uitați să dați like, să vă abonați. La revedere!